Bună ziua, dragi apicultori! Le aflăm în data de 1 noiembrie. Este o zi cu 20 de grade și am revenit în supină pentru a verifica și a reface cumva rezervele de hrană care, spuneam în videourile anterioare, sunt insuficiente. Această familie a fost pe 5 rame. Din ce văd aici, cred că și-a schimbat și matca. Ramul de aici l-am scuturat, îl scot afară. Celelalte rame au cât de cât miere. Și am adus din casă un ram de mijloc cu miere, care îl introducem în stup. Urmează ramul al doilea. Al treilea și al patrulea. Și atunci familia va rămâne tot pe 5 rame, nu-i strânsă la maxim. Și ramul acesta pe care l-am scos îl pun după diafragmă. Și peste toate acestea mai vin cu o turtă de aceasta. Și atunci nu mai am emoții că nu o să treacă iarna familia. Deci vin cu turta pe mijlocul stupului, pun diafragma aceasta, după care poate o să și descăpăcesc părțile acestea și ramul o să vină după diafragmă. Am făcut video ăsta scurt deoarece în această perioadă mulți dintre cei care au albine se confruntă cu problema hranei insuficiente și am fost oarecum întrebat și criticat cum o să trec iarna cu așa de puțină hrană în familii. La remorca apicolă nu-i problemă, dar la stupii pe care i-am avut acasă la staționar e un picuț de problemă cu hrana. Acesta e video de astăzi. Vă urez o zi bună și să ne vedem cu bine în stupina Popi. Doamne ajută!